Da. Jocul se numește una bună, două false. Adică noi îți dăm niște întrebări, tu va trebui să scoți pe aia adevărată din cele trei. Două sunt false dintre ele, da? Și dacă suntem gata, hai să începem joculețul. 1, 2, 3, hai la joacă, hai. Hai la joacă, măi copii. Bun, 1, 2, 3, hai la joacă, măi flăcăi. Ai trei rubricuțe. Prima se numește Freestyler Moldovenesc. A doua rubricuță se numește Cu mătru, misete. Și a treia, hai cu nunta. Pe care o alegi? Cu mătru, zic eu. Cu mătru, da? Cu mătru misete. Mătru misete. Fii atent, avem trei variante. Doar una este adevărată. A. Există oameni cărora le este frică de vin. Această temere se numește oenofobie. B. Cel mai mare beci de familie se află în Cigârleni și măsoară 9 km pătrați. Sau C. Pucio Gonzales a inventat vinul din cartofi în 2016. Care crezi că este adevărată? Cred că cu Cigârleniu, zic eu. Cu Cigârleniu crezi că e adevărată, da? Nu știu. Hai să vezi cu celelalte două. Ce zici de ce, de a... Asta cu... Cartof, prima dată aud vin din cartof? Da, vin din cartof. Din măr am auzit, da. Pucio Gonzales zice că a inventat cartof. Da, cartof. Vinul din cartof. Așa, ok. Și a, există oameni cărora le este frică de vin? Știi ceva de asta? Nu cred că este frică. Ia spune, ți-e frică de vin? Poate să le fie frică la bărbați de femei și la femei de bărbați. Când vin târziu acasă, dar nu cred să le fie frică de vin. Femeilor le frică de bărbații fobia care consumă vin. Care consumă vin cu alții. Cu alții mai mulți? Exact. Bun, atunci noi mergem pe varianta. Care crezi că e adevărată? A, B sau C? B și C, nu? Șmecher. Da. Hai să fie asta cu... Am zis a doua, dar hai și... A, poți să alegi care vrei. Hai, răspunsul tău final. Cartoful, da? Cu cartoful alegi. Cartoful. Dar nu, n-am auzit, nu pot să zic. Hai a doua să fie. Hai a doua. La Cigârleni este un... La Cigârleni, cu beciu. Vreau să cred că este un beciu. Hai, ok. Tu pretinzi că răspuns corect e B, cel mai mare beci de familie se află în Cigârleni și măsoară 9 km pătrați. Mergem după misie. Nu e asta. Uite ce întoarcem. Răspunsul tău. Hai să fie cu cartofi. Hai să fie cu cartofi. Pucio Gonzales a inventat vinul din cartofi în 2016. Și bravo! Și acum răspuns corect. A, există oameni cărora le este frică de vin. Această temere se numește eonofobia. Foarte bine. Dar Igor știa că nu se tem oamenii de vin și... Măi, dar a sunat bine cu Pucio, poate nu? Poate se tem dându la noi. A sunat? Da, noi n-am zis de Pucio în ora anterioară. L-am inventat noi. Moldovenii, în general, nu se tem de nimic. Știți, era o vorbă, am citit undeva un banc, ci că să bea un... Stai, cum acolo? Doctorul zice că dușmanul omului este rachiul, țuica. Țuica. Dar noi suntem bărbați și noi nu ne temem dușmanii noștri. Așa că... Îi iubim. Foc, înainte! Da, exact. Doar, hai să vedem, a rămas două rubricuțe. Freestyler moldovenesc sau hai cu nunta. Hai cu nunta. Hai cu nunta. Cine din voi citește nunta? Hai că zic eu. Deci, așa, Igor, fii atent. Prima nuntă de nudiști a avut loc în orașul Sochi în anul 1991. B. Bruno Pancita din Venezuela s-a căsătorit cu o girafă în anul 2001. C. În Bistrița, o pereche de tineri căsătoriți după tradiție trebuie să aibă cel puțin 10 perechi de nași. Igor, care crezi că este... varianta adevărată. Cu girafa nu cred. Prima, încă o dată, te rog să o repeți că... Și da, prima nuntă de nudiști a avut loc în orașul Sochi în anul 1991. Dar de unde pot să știu eu lucrul ăsta? Da, chiar. Eu nu știu. Dar și ăla cu girafa, parcă e adevărat. Un om s-a căsătorit cu un copac. De ce n-ar putea să se căsătorească cu o girafă? Dilema? Nu chiar, da, nu e adecvat ce spuneți voi. Nu, dar... Dar să admite, s-ar putea. Da, nu la nudiști. Eu aș zice totuși cu Bistrița, pentru că, într-adevăr, Bistrița, acolo, dacă își iau foarte mulți nănași, dar zăși, nu știu, dar cum am văzut la colegii noștri lăutari din București, așa, că este un producător acolo că își ia 30 de fini. Frumos. Păi, tu înseamnă că ai merge pe... E varianta cu 10 perechi din nași. 10 perechi din nași. Hai, ales. Deci, Igor a ales varianta C.
În Bistrița, o pereche de tineri căsătoriți după tradiție trebuie să aibă cel puțin 10 perechi de naș. Da. Deci este. Se simte destul de bine că Igor este prezent la toate nunțele petrecerii. Noi avem nevoie de orchestra astăzi. Facem imediat un freestyle din ăsta. Absolut. Mai avem o categorie, a rămas freestyle-ul moldovenesc și am și trei variante de pentru tine. Ar trebui să alegi care e cea corectă. În Republica Moldova se află unicul monument etnofolcloric din Europa, care se numește Fata și Fluierul. 2. Sau B, zi cum vrei. Muzica populară se află pe primul loc în ce privește genul muzical preferat de toți românii, cu 49,7%. Și ce? Bondițele făcute în sudul țării conțin 55% bumbac, 30% păr de cal și 15% mătase de porumb. Aleți un cifrele. Așa? Te gândești acum ce-a fost întrebarea? Întrebarea asta este adică logică, da? Da. Dar nu știu, întrebătoare, dar nu știu cum să răspund la ea, că avem monumentul, eu știu, cu ciobănașul și cu mioară, da? Dar anume fata cu fluierul. Fata cu fluierul, nu avem așa ceva noi. Te duce cuvântul la fata și cămazul? Fata și zilul. Și atunci fata cu fluierul nu chiar ar fi veritic, da? Nu cam pe o. Fata nu, cu fluierul n-am văzut așa. N-ai văzut fete cu fluier? Cu caval am văzut, cu fluier mai puțin. Cu ocarină. Deci aș zice varianta a doua, cum ați spus voi. Muzica populară se află pe primul loc în spațiu, tot spațiul românesc. Ca gen muzical. Ca rating, da, 40%, da, de ce nu? Da, ce zici cu bondițele? Da, cu bondițele... Au și păr de cal, au și mătase de porumb. De ce? Păr de cal e mai trainic. N-aș crede, poate... Poate un cojoc, dar bondițe n-aș crede. Nu știu, n-am văzut. Păr de cal, dar poate țin bondițele un pic mai brăcoare. Poate, poate păr de cal. Am auzit acest mit de la maestru Nicolae Glip, care eram curios tot timpul. Zic, maestre, cum ieșiți dumneavoastră pe afară la un hram timp de 40 de grade cu căciula aceea? Tu știi că e înțeleg în răcoare, știi? Da. Parcă e peredii ăsta care e pus cu... Culut? Da, cu... Nu culut, cu... Da, cu... Pardosit cu... Da, da, pentru, da. Am vrut să zic rusește. Am înțeles. Utiplenii. Utiplenii. Așa, utiplenii, da. Și vara ține răcoare și iarna face căldură. Da. Bun, hai să vedem. Deci, varianta care e? Varianta a doua. Varianta a doua. Da. Bravo, mie îmi pare rău că celelalte variante sunt incorrecte, dar într-adevăr, varianta a doua e corectă. Felicitări. Felicitări. Două din trei. Două din trei. Da. Și cum spunea maestrul ăla, Ivaș Priz, aftamă.